Ce liniște este, Cătălin. Salut, doctore, s-a lăsat, s-a lăsat liniștea în, în studio. Când am intrat eu s-a lăsat liniștea, da, se întâmplă des asta. Da, chiar aveai stetoscop la mașină. Da, nu, eu am stetoscopul tot timpul după mine. Pentru că tu ești doctor de specialitate... De plămâni. Dar în același timp cu... Sunt medic general cu specialitate în pneumologie și cu supra-specializare în somnologie. Bă, băiatul e super deștept, oameni buni. Așa bine, că... mai am vreo două, să știi, supra-specializare. Ce mai? Mai am explorări funcționale respiratorii, sunt foarte interesant în tot ce înseamnă imagistică medicală și mai ales toracică. Și? Și cam atât aici, vrei, am 34 de ani, ai răbdare. Omul e bun, mă, omul e bun, oameni buni. Și doctore, astăzi vorbim despre o temă extrem de interesantă și în același timp un subiect cerut și de cei către cei de acasă. Diabetul, cauze, efecte, tratament. Haide să vorbim, pentru că e boala secolului. Este boala secolului și, din păcate, este o boală pe care putem să o evităm, pentru că boala aceasta are la bază felul nostru de a trăi, felul nostru de a ne hrăni, felul nostru de a ne comporta cu lucrurile din jurul nostru. Ce trebuie... Întrebare. Da. Poți, la un moment dat, dacă ai diabet, nu acela care are nevoie de insulină... De tip 2, spui de tu. De tip 2, da. Să scap de el, dacă de se poate și lucrul ăsta. Răspunsul este da, prin stil de viață sau prin operație. Haide că vorbim, așa că se anunță o ediție extrem de interesantă. Zi, doctore. Bun, ce trebuie să înțelegem noi este că alimentația noastră trebuie să fie echilibrată. Avem nevoie de grăsime, avem nevoie de proteine, dar avem nevoie și de carbohidrați. Și când ne referim la carbohidrați, ne referim la lucrurile dulci. Și culmea este, dacă te uiți la procentul de care avem noi nevoie, procentul cel mai mare, cel mai ridicat, este cel al carbohidraților. De ei avem nevoie cel mai mult. 50%? 50% față de grăsimi, 20-35%, și de proteine, 20-30%. Aici este, mă rog, poate să fie mai mult, mai ales cei care fac sală și cei care doresc să-și mărească masa musculară, trebuie să consume multe proteine. Dar carbohidrații au câteva roluri care sunt elementare pentru o viață normală. Adică ne furnizează energia și energia rapidă este ca un motor pe benzină. Pur și simplu îți dă energie imediat cum mănânci acest produs. Apoi, funcția cerebrală, creierul este un mare consumator de glucoză. 20-30% din glucoza din corp este consumată de creier. Stochează energia, adică zahărul care nu se consumă se stochează în ficat sub formă de glicogen și intră în structura ARN și ADN. Știi ce înseamnă asta? Că fiecare celulă din corpul nostru, absolut fiecare celulă, are în componență zahăr sau, mă rog, glucoză. Acum ce facem? Noi mâncăm dulciuri sau ceva dulce. În momentul acela, organul care este în mijlocul abdomenului nostru, undeva aici, și stă drept, pancreasul începe să secrete. Pe lângă faptul că secretă lipaza și amilaza care rupe mâncarea ca să o dizolve și grelina care dă senzația de foame, secretă și insulina. Și insulina cu carbohidrați înseamnă o relație foarte stabilă. Ele se iubesc, aceste două substanțe. În momentul în care zahărul crește în sânge, crește și insulina. Și insulina face ceva. Se duce la celulă și creează pile carbohidratului. Îi spune, măi, celulă, te rog frumos, deschide-te ca să primești carbohidratul. Celula, pentru că este bună, se deschide, carbohidratul intră și în felul acesta avem energie. Deci până aici apare totul foarte ușor. Foarte ușor. Și pare că noi facem chestia asta zi de zi. Zi de zi facem lucrul acesta. Undeva. Greșim undeva. Dacă avem prea mulți carbohidrați, începe să se ducă în rezervă. Apoi scade glucoza, scade și insulina și celula revine la forma ei inițială, pregătită ca să primească. Bun. În fiecare zi, noi trebuie să mâncăm un anumit număr de calorii ca să supraviețuim. Se numește rată de metabolism bazal. Dar ce facem atunci când mâncăm mai mult decât trebuie? Eu, de exemplu, am rată de metabolism bazal 2200 de calorii. Eu atât trebuie să mănânc. Dar ce fac dacă mănânc 2500 și nu fac sport? Te îngraș. Mă îngraș. Adică începe grăsime să se acumuleze peste tot și fac steatoză hepatică și începe să-mi crească colesterolul și începe să-mi crească mai ales abdomenul. Cea mai periculoasă grăsime din tot organismul este grăsimea abdominală, pentru că este activă metabolic. Indicele de masă corporală crește și ajungem în obezitate și dacă la acestea adăugăm și stres, nu avem cum să le evităm, asta este adevăr. Avem și o moștenire genetică care ne predispune la creșterea glicemiei. Consumăm și prea multe dulciuri. Alimentație haotică, adică nu facem niciodată pauză, mâncăm de la începutul zilei până la sfârșitul zilei. Și foarte important, lipsa somnului. Le-am dus dracu.
începe să crească glucoza. Pe românește. Exact. Păi așa este. Mă eram absorbit de ce se întâmpla, e jur. Adică stai să te gândești, păi le faci cu moștenirea genetică, n-ai ce să influențezi, că dacă ai avut vina, diabet sau la revedere, excesiv de carbohidrați, vine un coleg, are pizza, are un fursec ceva. În orice găsești. În orice, deci trecem de 50%, asta e problema. Da. Crește glucoza. Dacă alimentație haotică. Dacă crește glucoza, crește insulina. Și insulina se duce iar la celulă și spune, măi, primește glucoza. Și o primește. Dar să mai duce iar peste o oră, măi, primește glucoza. Și o mai primește un pic. Dar la un moment dat celula zice, știi ceva, lasă-mă în pace. Pe asta zic, nu poți să zic că mai repede? Nu mai vreau să o primesc. Ia lasă-mă tu în pace cu pilele tale, vezi-ți de treaba ta. Și nu mai primește insulina. Nici nu mai vrea să aibă de-a face cu ea. Se numește rezistență la insulină. Și rezistența asta la insulină pe termen lung dă o afecțiune care se numește diabet zaharat. Asta e pe pastile? Diabetul zaharat este, inițial este pe regim de viață. Putem să scăpăm de diabetul zaharat cu regim de viață la început. Dar trebuie să-l descoperim atunci când trebuie. Pentru că dacă nu, el se... Se consumă. Celulele care fac insulină din pancreas, la un moment dat, pentru că fac prea multă insulină, se epuizează și nu mai funcționează și ne trebuie insulină. Insulina mai are un specific foarte important. Blochează orice altă sursă de energie. Adică blochează grăsimea și blochează și descompunerea glicogenului, care este rezerva. Și intrăm într-un cerc vicios. Pentru că le avem pe astea mari, ajungem în steatoză hepatică și obezitate. Și de aici ajungem înapoi la insulină crescută și facem un diabet de toată frumusețea. Bun. Deci diabetul, inițial avem o rezistență crescută la insulină, apoi se consumă celulele care fac insulină și ajungem la necesar de insulină, să ne facem insulină, foarte puțin, dar câteodată să ajunge. Trebuie să știm cum să diagnosticăm și la ce trebuie să ne așteptăm. Exact, care sunt simptomele, nu? Exact. Inițial trebuie să vedem, măi, am abdomenul mai mare de 88 de centimetri la femei și de 100 la bărbați? Deci, practic, asta poate să facă oricine acasă. Să ia un buricului. Centimetru de ăla? Da. Bărbații, indiferent de vârstă, indiferent de vârstă, indiferent de peste 18 ani să aibă. Dacă au... 88? Femeile 88 și bărbații peste 100. Deci dacă e pe la bărbați peste 100, e rău. Și la femei, dacă e peste 88, e rău. Ești un factor de risc. Dacă mai ești și sedentar, stai toată ziua la birou, ce să facem? Așa muncim. Dacă mai fumezi, care este un stres oxidativ în plus. Dacă mai consumi și alcool, care are o toxicitate directă asupra pancreasului. Genetică, n-avem ce face. Vârsta peste 45 de ani. Atunci încep problemele. La 45 de ani, apropo de diabet. Stres, n-avem ce să facem. Dacă mai ai și dislipidemia sau dacă la naștere ai avut peste 4 kg. Lasă-o încolo. Da. Eu am avut 4,750, să știi. Adică, cam toți au peste 4 kg. Nu, majoritatea au sub 4 kg, să știi. Eu m-am uitat aici în platou și toți sunt un pic... Par foarte dezvoltați, adică... Iartă-mă. Bun. Apare această rezistență la insulină și trebuie să vedem primele semne, să știm când să ne ducem, când să mergem la... Dacă te uiți pe canapea la colegul nostru, care stă pe fotoliu acolo... Da. Ție ți se pare că el s-a născut cu 3 kg sau 2,700? Uite, păi, un pic la depinde cum a trăit după. Acum cine știe? Nu știu, eu cred că omul s-a născut exact cum trebuie. Adică cred că a avut peste 4 kg garantat. Cât ai avut? Mai ții minte la naștere? 3,600, uite, vezi? 3,600? Am avut eu dreptate. Bă, 3,600. S-a schimbat ceva pe parcurs, înseamnă. Multe. S-a căsătorit. Pozași tu cât ai avut la naștere? Nu mai știu exact. Nu mai știe că nu era prezent. O sun pe bunica, că știe. Ia, sună pe bunica. Pe maică ta sună. Păi știe, da, bunica ta. Bunica, crede-mă. Ia, înseamnă să vedem câte chei ai că ne spui, da? Bun, deci bă, asta cu nu mă gândeam, mă, ne. Da. Bun. Primele simptome. Sete excesivă și urinare frecventă. În corpul încearcă să dulieze zahărul din sânge. Astenie fizică, ești tot timpul obosit pentru că nu mai avem energie, că nu mai intră unde trebuie glucoza. Creștere în greutate fără să mâncăm neapărat mult. Infecții frecvente, zahărul scade imunitatea foarte tare. Vindecare grea a leziunilor, te tai și scurge sânge 2 zile, un alt semn. Glicemie crescută pe analizele acelea pe care le facem noi și transpirațiile nocturne. Astea sunt de fapt fluctuații de glicemie. Astea sunt primele semne și asta trebuie să te facă să te duci, să-ți recoltezi o analiză sau să te duci la medicul de familie să-i spui, băi, uite, am astea. Îți faci hemoglobina glicozilată care pune diagnosticul de diabet sau îl infirmă. Asta e pe 3 luni, analiza. Este de fapt media glicemiilor în ultimele 3 luni. Și avem cel de tip 1, cel care este o chestie genetică, nici măcar nu e vina cuiva. Dar avem pe ăsta de tip 2, care reprezintă de fapt 80%. Care depinde de noi. Nu doar de noi, de nimic altceva. Adică de obezitate, de alimentație, de sedentarism și la vârsta la care nu prea avem ce să facem. Celarii.
este rezistența la insulină. Bun, și avem două variante. Suntem diagnosticați cu diabet. Ce facem? Îți spun ce face majoritatea, din păcate. Stă. Cât am glicemia? 150? Cât am hemoglobina glicozilată? 6,5? Așa a avut și tata. Și dacă așteptăm și ignorăm, nu facem nimic altceva decât să favorizăm complicațiile. Zahărul se poate duce la ochi, este cauza cea mai frecventă de orbire care poate să fie evitată. Diabetul. Se numește retinopatie. Se duce la rinichi, se duce la nervii periferici și începem să nu mai simțim picioarele sau să ne cadă părul de pe picioare. Părul de pe picioare scade? Da, cade. La diabetici, la cei cu insuficiență venoasă cronică, pur și simplu nu mai iei de la jumătatea gambei în jos. Infecții repetate, mai ales infecțiile urinare, pentru că zahărul trece și pe acolo și nu mai ai imunitate din cauza zahărului și bacteriile trăiesc foarte bine în mediul dulce. Foarte. Facem accidente vasculare și infart mult mai des, pentru că este zahăr foarte mult și face leziuni pe interiorul vaselor de sânge, iar cea mai periculoasă complicație, dacă ignorăm diabetul, este coma diabetică. Îți crește zahărul așa tare încât corpul nu mai reacționează. Și a doua variantă pe care putem este să mergem, domnule, la medic. Și orice medic, dacă ești la începutul unui diabet, nu o să-ți dea medicamente din prima. O să te pună să-ți schimbi stilul de viață. Începem să facem post intermitent. Și postul intermitent nu trebuie să fie neapărat ceva științific. Măi, nu mânca nimic între mese. Păi iau așa. Mănânc o dată dimineața, o dată la prânz și dacă mai vrei și o dată seara, treaba ta, dar nu mânca nimic între mese. Lasă corpul să se odihnească. Lasă celulele să îi fie poftă ei de insulină. Trebuie să scădem în greutate, care este elementar. Vreau să te întreb ceva. Eu dacă am mâncat de la 3 până la 5 în continuu, înseamnă că a fost o singură masă sau că am mâncat între mese? Dacă nu mai mănânci nimic până mâine dimineață, este acceptat. Nu mai mănânc până mâine la emisiune, jur. Bine, bine. O să mă uit mâine la emisiune. Jur. Vezi că mâine n-avem mâncare la emisiune. Nu mai mănânc până mâine seara. 24 de ore, perfect. Renunțăm la alcool sau îl minimalizăm cât putem. Fumatul este interzis și acum o să ne luăm în jurături, cel puțin eu, dacă spun să nu fumez. La mine e periculos rău, dar m-am învățat. Bun. Efort fizic zilnic, un pic, să rupem din calorii. Să dormim măcar 8 ore. Măcar 8 ore, auzi. Consumul regulat de apă și dieta bogată în fibre. Fibrele înseamnă orice este verde și orice. Deci, oameni buni, faceți poză la tabla asta, că s-ar putea să vă schimbe viața în bine. Și să știți că, legat de ce spunea doctorul Marius Sava, am făcut o serie de podcasturi cu el pe canalul de YouTube Acasă la Măruță, unde am vorbit tematic doar despre ce înseamnă un fasting corect și ce înseamnă fumatul, cu experiment cu asta, și a fost legăsiți acolo tot pentru sănătate sunt. Iar azi se lansează asta pentru somn, cum să dormi bine. Cum să dormi? Uite, aici ai spus că trebuie să igiena somnului. Mâine. Dacă le faci pe astea trei, eu îți garantez că o să fii mai sănătos. Adică poți care, să... Deci ce? Somn, să nu mai fumezi și să mănânci regulat. Trei trebuie să le faci. Știi, e foarte ușor să le vorbești, e greu să le trăiești. Dar poți să le faci, să știi. Și tu, la rândul tău, mai greșești. Și eu greșesc, dar îmi iau acolo o lună în fiecare an în care le țin pe toate perfect. Și știi cum scad și toate analizele rele? Hemoglobina glicozilată scade, scade colesterolul. Colesterolul la rău scade cu postul intermitent. Poți să faci lucrul acesta. Da, bun. Bun, ce facem pentru asta? Recâștigăm sensibilitatea la insulină. Dacă nu reușim să o recâștigăm, atunci o să avem nevoie de tratament. Și la tratament, pe lângă faptul că trebuie oricum să ținem acest regim de viață, trebuie să fim foarte antrenți, foarte atenți la picioarele noastre, la orice leziune pe care o avem. Diabeticul nu prea simte piciorul. Și asta este o problemă, într-adevăr, pentru că tu, dacă te înțepi într-un cui și nu știi, poate să se infecteze. O autoinspecție zilnică. Trebuie să anunți orice medic. Când mergi la stomatolog, îi spui: măi, am diabet. Și trebuie anunțat, pentru că sângerarea poate să fie abundentă. Trebuie să ai tot timpul la tine un plic cu zahăr sau cu o bucățică mică de ciocolată ca să eviți hipoglicemiile. Trebuie control regulat, trebuie să te împrietenești cu diabetolog și să mergi odată la 6 luni și trebuie să-ți măsori zilnic glicemiile dimineața, chiar dacă deci este... Deci mai bine n-ajungi la pastile, că e rău. Mai bine nu ajungi la pastile. Cel mai important este să faci asta. Bă, dar ce asta. Ușor pare, mă. Uite și tu, adică post intermitent. Bă, nu mai mănânci. Dai pauza aia calorică de 14-16 ore. Zici că e ușor. După aia renunțarea la alcool. Nu mai bei. Bei o dată pe lună sau mai bei la grătar câte o bere. Mai știi care este, de ce cred eu că noi ne lovim în chestiile astea și nu putem? Pentru că avem... Anturajul pe mine mă strică. Da, domnule. Mergi undeva și îți dă ce? Și îți dă ceva să mănânci mai mult. La emisiune. Să știi că dacă... Da, asta. Uite-te și tu cum vin oalele peste noi. Asta e, ele vin. Păi tu n-ai văzut? Da, fugi. Data viitoare te duci din altă parte și prezinți ca să nu mănânci. Norocul meu e că nu sunt fierbe dulce cu cozonaci, mă rog. E foarte important să știi că adevăratul criminal
din viața noastră este zahărul. Este criminal și zahărul, de când zic zahăr, nu mă refer la carbohidrați în general, ci zahărul din toate lucrurile care sunt procesate, din toate lucrurile pe care le cumpărăm. Du-te și citește orice etichetă din orice aliment pe care îl găsești tu undeva în supermarket. Peste tot găsim ceva. Și la copii care sunt simptomele că au probleme? La copii este o situație specială. Vorbim despre diabetul zaharat de tip 1, care este diabet de juvenil, așa se mai numește. Nu este vina lor. Nu este vina nimănui. De obicei, avem o rudă care are diabet zaharat și o rudă apropiată, adică părinții sau unul din frați. La copii, nu? Da. Avem aceste anomalii, pe astea nu trebuie nici să vă uitați la ele, le-am scris doar așa ca să fie interesante. Astea sunt anomaliile genetice care apar. Păi să nu ne uităm. Așa. Sunt complicate. Ne nici facem așa. Da. Și foarte important de știut că un copil este diagnosticat cu diabet zaharat între 4 și 7 ani cel mai adesea și între 10 și 14 ani. Aici apar simptomele și apar problemele care sunt evidente. Care sunt problemele? Avem un copil care consumă foarte multă apă, chiar dacă bea apă, îi este sete în continuare. Respirația are un miros dulce, câteodată un pic metalic. Dar respirația dulce este cumva specifică. Are o oboseală extremă, indiferent dacă a dormit sau nu. Este obosit, este astenic tot timpul, nu are chef de viață. În stadiile un pic mai avansate, are o vedere care este în ceață. Nu vede bine. Rănile, copiii se tot lovesc, dar rănile se vindecă destul de greu. O foame excesivă și în ciuda faptului că mănâncă foarte mult, scade în greutate. Trebuie să fim atenți. Are o greață care este permanentă și pielea nu este umedă. Este o piele care este uscată. Trebuie să avem foarte mare atenție pentru că un copil care este diagnosticat cât mai precoce cu diabet zaharat poate să aibă o viață cât de cât normală. Cât de cât normală pentru că are nevoie de insulină. Vestea bună este că în momentul de față, anul acesta, a fost aprobat în Statele Unite un tratament inovativ. Se iau celule dintr-un pancreas de la un donator, se inserează aceste celule într-o venă foarte importantă din corp și copilul sau persoana respectivă nu mai are nevoie de insulină între 1 și 5 ani, câteodată și peste 5 ani. 30 de persoane au făcut tratamentul, din ăștia 30 de persoane, 10 la 5 ani nu au avut nevoie de o picătură de insulină cu acest tratament. Da, evoluăm și ăsta este un lucru care este și bun. Da, sper să ajungă și la noi rău. Și mai avem un tip de diabet, un tip de diabet care este special, este diabetul în sarcină. Și noi suntem datori la toate femeile din viața noastră, din viețile noastre, pentru că ele chiar fac un sacrificiu în momentul în care rămân însărcinate. Pe lângă faptul că le cade câte un dinte, părul cade, au stări de nervozitate, plâng din orice, li se umflă picioarele, pot să facă și boli. Iar diabetul zaharat este una din aceste afecțiuni. Din ce cauză? Avem niște hormoni, placenta are niște hormoni, care produce în exces, scade sensibilitatea la insulină și crește glucoza. Au și cortizon, pentru că nu știu dacă ai observat, dar doamnele însărcinate sunt un pic mai nervoase. Nu e vina lor. E vina cortizolului din sânge. Și au estrogen și progesteron, hormonii aceștia doi, care sunt niște hormoni care cresc în sarcină. În felul acesta crește glicemia și scade sensibilitatea la, insulină. Dacă se mai adaugă și supraponderalitate, facem un diabet. La naștere, după naștere, se poate remite? În proporție de 90% se remite, dar se poate ajunge și să rămânem cu diabet zaharat și trebuie neapărat fătul urmărit. Pentru că copilul din mamă, din pântece, poate să moștenească acest diabet. Și ajungem la indicele HOMA, dar haideți să povestim despre indicele astea după o scurtă pauză de publicitate, l-am făcut și eu de curând. Hai că revenind după o scurtă pauză de publicitate, oameni buni, sperăm că lecția de sănătate vă prinde bine. Trebuie doar să fiți atenți și să rămâneți... Îmi vine să mă duc la baie, să vomit, să-mi bucăți la cât am mâncat. De nervi. Nu se întâmplă nimic. Să știi că până la urmă cheia ajunge tot acolo, moderația asta. Ai făcut azi în exces, nicio problemă. Ține 2-3 zile de post intermitent. 7-8 zile de post intermitent. Dacă ai mai făcut vreo lună de post intermitent și asta este, o să te reglezi.
Doctor Marius Sava, oameni buni, alături de noi, vorbim despre diabet și despre această poveste. Ce te duce să faci diabet, cum poți să scapi de diabet, ce trebuie să faci să fii bine. Și acum ajunsesem, doctore, la capitolul indicele HOMA, nu? Trebuie să știm ce analize să ne facem. Analizele acestea putem să ne ducem noi să le facem la cerere. Nu trebuie neapărat să ne le recomande un medic. Pur și simplu putem să ne ducem să cerem analiza asta. Indicele HOMA costă, nu știu, 60 de lei, ceva de genul ăsta. Se merită să dai 60 de lei, mai ales dacă ai obezitate. Dacă ai indicele de masă corporală mai mare de 28 și vă sfătuiesc ca acasă acum să vă măsurați greutatea, da, supra pătratul înălțimei. M-ai băgat în ceață, zi-mă, adică? Greutatea, adică ți înmulțești înălțimea cu ea însăși. Deci am 1,78, ce fac? Ori 1,78. Deci 1,78. Ori 1,78. 1,78 ori 1,78. Ah, ok. Înmulțești cu ea. Da. Cât dă? 31.600. 31, bun. Și acum greutatea împărțită la 3. Și dacă îți dă peste 28 sau peste 2,8. Cum împart greutatea la 3? Greutatea, cât e ai greutatea ta, scriu acolo, păi asta dacă nu e, împărțită la 3. Și o să-ți dea un număr. Împărțitatea, împart? Nu, e de la început. Faci așa și îți scrii greutatea. Descriu greutatea. Exact, greutatea. Da, împărțită la numărul ăsta care rezultă la 3. La 3. Da. E o problemă. Pentru că aici ar trebui să fie sub 30, ceva acolo. A, bun. Dacă avem o suspiciune de orice fel de rezistență la insulină, dacă avem sindrom metabolic și ăsta, tot la fel, noi putem să ne diagnosticăm. Adică dacă avem hipertensiune arterială, dacă avem obezitate abdominală de care ziceam, dacă avem trigliceridele mari, mai mare de 150 și sigur le avem toți făcute la un moment dat, sau dacă avem HDL-ul ăla bun, colesterolul bun, mai mic de 40, atunci avem indicație ca să ne facem indicele HOMA. Dacă avem sindromul ovarelor polichistice, foarte important la doamne, toate doamnele care au ovare polichistice trebuie să facă indicele HOMA. Și ținta este să fie tot timpul mai mică de 2. Marea problemă este momentul în care este peste 2,5, pentru că între 2,5 și 5 este o probabilitate destul de ridicată ca să faci diabet. Atenție mare! Cu lucrurile pe care vi le-am spus, cu acel stil de viață, se poate să se scadă la 2, chiar la mai mic. Se poate scădea. Iar dacă avem indicele HOMA mai mare 2,5, trebuie obligatoriu să ne facem și hemoglobina glicozilată. Și în momentul acela ne dăm seama dacă avem diabet sau nu. Hemoglobina glicozilată trebuie să fie mai mică de 5,7, dacă este peste 6,5, nu mai este, este ultim. Haide, doctore, pe final că trebuie să închidem. Țineți minte postul intermitent. Dacă 12 ore nu mâncați nimic, începe să se consume din grăsime și începe să scadă insulina și ne recăpătăm sensibilitatea la insulină. Doctore, îți mulțumesc mult de tot. Cei de acasă poți să intre și pe YouTube. Am zis acasă la Măruță, găsiți acolo două podcasturi până acum. Mâine se lansează al treilea cu doctorul Sava, unde vorbește despre fasting, despre fumat, mâine despre somn. Sunt foarte interesante și lecții de sănătate. Iar noi vă spunem că ne venim mâine la ora 3. Ciucă până la ora 3 mâine, nu mai gust nimic. Nimic nici eu. Promiți? Promit. Doctore, îți mulțumim. Promit. Cu plăcere. Marius Sava 52 pe Instagram. Căutați-l și dați like, share și subscribe. Ne vedem mâine noi.